vedem ce mai este dinozaur de cadou. Au cumpărat eu, și tata, și mama, și Emma. Au cumpărat Barbie Cutie, a mea, mic, cu ipuiaș. Sumaie, Emma, și sumaie. Adică fac. Să îmbrăcăm. Să vechem. Dinozaurul. Wow, ce frumos! Wow, are așa un curcubeu înăuntru. Haideți să-l întoarcem pe față. Despachetai cu asta, că e închisă! Să fie închisă mai asta! O să ieme! Iată, achizițiminte! Ce încălțăminte frumoasă! Ce-ar fi să eu îmbrăc și să îmbrăcăm cu fusta care a arătat-o sora mea, nu? Iată de stelelelele! Wow, ce frumoasă este! Haideți acum să o încălțăm! Dinozaurul, da,